Rozox protejează celulele și crește beneficiile altor antioxidanți. Noi știm că antioxidanții sunt buni pentru noi. Ei protejează celulele organismului nostru prin neutralizarea moleculelor de radicali liberi care ne bombardează zilnic. Extractul de rozmarin, împreună cu alte plante, poate ajuta la accelerarea efectului și regenerarea antioxidanților pe care îi luăm. Rozox de la Herbalife este primul din noua generație de antioxidanți cu efect în cascadă. Efectul în cascadă se referă la abilitatea unică de a se schimba treptat într-o serie de forme active care asigură efecte de lungă durată. Rozmarinul este o plantă cu multiple valențe, care pe lângă proprietățile antioxidante este un stimulant al memoriei. Rozmarinul îmbunătățește digestia și are un efect general tonifiant.